Salutare toată lumea și bine am găsit la un nou episod din Minecraft Skywars. Băi, deci îi dau în jos, se intră pe Hypixel. Nici nu vrea să intre. Da bine, ăsta tot timpul face live. Bine, nu poți să pui pauză cu Pro așa să nu prea îmi place. Mă ținem aici până mâine pe nebavea. Nu, se cere numele galben și ar trebui să fie Liu Kang. Adică Bruce Lee din Mortal Kombat. Bruce, nu, să zic, find the game. Urăsc harta asta. Au tăcă. Deci, tu te vezi. Nu ia damage. Uite și tu. Și care chestia asta? Deci nu lua damage. Bă, Skywars pe serverul ăsta destul de bun. Da, am găsit să vezi Diamond Arc de cap. Și acum hai să cât am primit chesturi. Ăla era chiar prost. Ori a intrat pentru prima oară în Minecraft, ori nu știe Skywars, ori e praf. Are you kidding me că mai avem nevoie de boost de diamond, suntem full diamond. Un bug ăsta cu arcul. Uită. Stai că vă și arăt. Live. Uită. Nu trage. Să vedem dacă ai reparat bug-ul ăsta. Ce nu? Fericit. Mai poate și chiar așa. Și am început să vorbesc ca Max. My friend. My friend. Ești nebun. Ești nebun. My friend. Și îmi place că nu se dă de-astea enchantate, OP, ca în Hypixel. Eu nu joc pe Hypixel pentru că nu mă lasă. Nu pot să intru. Bă, ăsta chiar prost. Lasă-mă. Nu vreau la nimic din chesturi. O fi un englezoi care intră pentru prima oară Minecraft. A, bă, lăsați-mă, nu mai îmi dați atâta mâncare. Am pentru o lună. Provizii. Și cum nu aș vrea să mă trezesc numai cu unul pe aici? Bă, lasă-mă. Totuși o să iau chestiile astea că sunt OP. Dacă le vede cineva, sigur le ia. Știi? Spune-mi niște blocuri aici. Asta. Ăsta. Și ăsta, mă. Și hai să mergem de aici, fiindcă am luat toate chesturile. Bă, vine ăsta, bă. Cred că eu nu-l văd. Cu chest. Blocuri. În care am să iau. Pentru că s-ar putea să mă trezesc cu asta oricând aici. Fiindcă deja îl văd. Deja. E bug-ul ăla. E full diamond. Diamantane. Când noroc am căzut pe lângă bloc. Și-am câștigat. Holy fuck. Nu știu. Ăla a căzut pe lângă blocuri și e primul meci pe care l-am câștigat în episod de azi. Cât am câștigat? 4 meci. 5 meci. Și acum trebuie să stăm până la anul până ne bagă în alt meci. La
Bine că mai e full. Băi, eu vreau să... Oricum nu-mi place harta aia. Nu-mi place. Cu ei toți. Pe harta mea preferată nu mai intre, foarte rară. Nici nu știu dacă scos-o, dar nu cred. Zici tu ce baguri. Te lasă... Bă, pe bine, nu mai joc serverul vostru. Dacă... Să mă aflu. Eu nu mă joc pe serverul ăsta. Deci am auzit că au banat 7000 de player. Păi cum frate, 7000 au hack? Și oricum, am văzut o grămadă de hacker. Și își pierd din playerii care n-au hack. Știi? Dar mai bine îți pierd din ăștia care... Nu știu numele care. Știam că e alt par. Acum îți pierd din playerii care n-au hack. Și... Suck my dick. Și era un joc, un match bun. Nu mai fi timp a doua, că... Acum nu se mai... Nu, sigur, caut un alt server și ne jucăm altundeva. Dar nu mă joc aici, în viața mea. Uită-te și tu. Nu mai joc. Pe server.lvs. Glumești. Glumești. Frate, am jucat numai un meci. Și acum nu mai avem... Mă joc aici. O să ne și șterg serverul. Păi ce-i asta? Aha, nici hub-ul nu mai merge. Eu nu știu dacă îl pun pe YouTube. Păi pe YouTube. Ce mă cât o hartă asta. Dă să nu vină unul aici. Da, aici să nu vină nimeni. E cute-ul ăla roza. Mă rog, era ca nu că nu-mi place serverul, că serverul e chiar fain și se dă lăguit, frate, și... Dă să nu intre, să nu intre. Nu a intrat. Dar s-a și învechit serverul ăsta. Adică nu mai e cum era la început. Popular și... Să pierdut mai mult din player, că... Sunt proști. Păi lasă hackeri și normal că ăștia nu se mai joacă aici. Și... Oricum... Cum am zis, să pierzi playerii care n-au hack. Și vine nasol. Pe cum vrei să-ți pierzi din player? Imagine ăștia care au hack de acolo. De fapt, toate serverele de Minecraft, de Skyward, de Survival, scot hackerii. Păi îi banează, adică. Păi cum frate, e și normal. Cum să lași hackeri? Tot o să iau itemele astea. Dar cum să lași hackeri? Pe server tău. Deci, n-am mai văzut. De unde o să-mi fac în viața mea un server? Pentru că, zici tu, vine un hacker, ce să-i fac? Chiar că îmi are sens ce am zis. Dar zici și tu, trebuie să scoată hackerii. Deci eu nu mai joc dacă mai bagă hackeri. Deci eu nu mai joc dacă mai bagă hackeri. Dacă bagă hackeri, o să fiu fericit. Dacă bagă hackeri, uite să-mi pun casă, e bun. Iar nu e bun. Ce ne-am bătut vorbesc ca Max? Așa, de ce nu mai am să iau decât blocuri? Și am mai luat la mâncare, cred. Fine. Mi-ar mai trebui o sabie. OP. Și niște buzi de diamond, dar na. Că dacă aș avea de alea... OP. Măcar am arc. Nu știu ce spunem. Arcul. Stai că facem așa. Da? Și în loc de ăștia, punem arcul. Iar dacă nu prea
E bună. Aici. Da. Cineva îmi spune să joc Minecraft să îi se miște mâna la player. Că zice că ai hack, ai lag. Cum? Teamări! Am nu simt. Ăsta are cap, e nebun. Să vrea team. Bă, tu ești prost. Cine poate bana, mă? Holy fuck. Al doilea meci pe care l-am câștigat în episodul de azi. Ok, chiar mă distrez, e fun. Însă hackerii și astea. Bine, ăsta dacă mă prindea în combo, în sfârșit altă hartă, dacă mă prindea în combo, sigur mă rupea ăla, că avea full diamond. Bine, nu era cu mult avantajat, pentru că mie mai trebuia boost de diamond ca să fiu full diamond și da. 11 minute. Ăsta e ultimul match pe care îl jucăm în episod de azi, depinde. Să vedem dacă va fi un match lung sau murim repede sau... Depinde, poate va fi prea lung. Eu în general pe harta asta am pierdut de 100 de ori. Bine, poate nu știu asta, bine, poate nu chiar așa. Dar... da... Ok. Pam. Am găsit chestplate. Very good. Unii ziceați că sunt foarte bun la Skywars. Nu sunt bun deloc la Skywars. Acum nu zic că sunt cel mai slab. Mamă. Dar nu sunt nici chiar bun să zici că bate tot. Hacker în general. Bine, odată am dat de un hacker și vrea să dea un hit în mine. Ultimul hit ca să mă bată, că mai aveam mai bine. Și când, înainte să dea, eu și dat bam pe loc. Bine, asta nu a fost pe live, pentru că eram pe calculator. Eram pe Hypixel și tot Skywars. Bă, e un aici. Nu am chef de aici. Nu că era ăla. Și avem face așa. Și cred că am inventat full. N-am. Trebuia de am inventar. În inventar chestii. Băi, vreau să pun blocuri. Și unde să mergem? Hai acolo că văd un test. Nu mai stau să sparg. Da, dar aș putea să pic în voi. Uite, cum am zis de voi, două și mărit unul. Am să acolo deja în zile. Așa am pus două blocuri, dar... E mai sigur să pui în zigzag. Așa. Da. Și eu nu sunt un hacker. O cred că un hacker. Am grijă. Ce-ți? Aha, m-a rămas eu. But what? Că de ce? Da. Putea să mă întâlnesc cu ăla. Sigur să o fac. Să ne întâlnim. O zic de pe acum. Să nu zici că eu nu mai am blocul. Mai am, dar am puține. Pun în zigzag. Asigur. Sus. Când prostul ăsta sus. Nu că nu stă pe shift. Auci. De ce lăguit? E damage prea târziu, what the fuck? Luăm totul foarte, foarte repede.
Sper că nu e ăla pe aici. Stă pe shift. Cred că avem nevoie de ce spune. Nu? Da. Mură foarte, foarte nasoală. În momentul ăsta. Un tipul acolo. Rămâne la el acasă. O, aici mai e unul. Deci când mai suntem? Ăla, eu și aia doi, mai suntem 4. My god, cam slabe șansele să câștig. Bine, nu, oricum, am câștigat 2 meciuri în episodul ăsta. Bă, să mai filmează, nu? Da. Și, da. Și exact cât pot filma cu Scr Pro. Dar, da. Smela. Cred că a ieșit ăla. Mă rog, o să merg la tipul ăsta. Individual așa. Ca un șarpe. Mai foarte sunt un bloc. Să nu ajunge. Răbesc pe mine. Ce mai zis? Și cam asta a fost și cu acest episod de Scar. De faptul că nu uitați să apăsați butonul de like. Nu stai nici, ne dați uitare, pa, pa!